Titlul important, este vorba de titlul de al categoriei grea. Vorbim deja acum de categoria super grea, doi giganți, doi coloși, doi luptători cu lovituri extrem de puternice. Alistar Overeem față în față cu Badr Hari. Cât de mult au așteptat cei doi acest moment, cât de mult au așteptat fanii K1 de peste tot din lume, dar și cei din România. Acum în direct la sport.ro, în finala K1 Yokohama, Hari Overeem. A explodat publicul japonez înainte acestei lupte. Sunt curios cum vor reacționa la loviturile expediate de cei doi sportivi. Cât calm pe figurile celor doi, mai mult ca sigur înăuntru lor se dispută o adevărată luptă. Primul rând, cei doi stau la distanță, se repustește Hari, dă Overeem cu el de pământ, parcă ar fi avut 60-70 de kilograme. Câtă forță pe Alistar Overeem. Încearcă Badr Hari o lovitură înaltă de picior, se retrage la timp Overeem, care intră aproape și încasează acolo directă din partea lui Badr Hari. Cât de decis e Badr Hari să își ia revanșa în fața lui Overeem. Trebuie să aibă mare grijă Alistar să se blocheze de aceste lovituri care vin din toate direcțiile din partea lui Badr. Mult mai rapid Badr Hari în execuție decât adversarul său, dar mai imprevizibil Alistar Overeem. Cu câtă ușurință îl manipulează Alistar pe Hari, nici nu vreau să mă gândesc ce s-ar fi întâmplat dacă acest meci era pe reguli de MMA. Multe lovituri expediate mai devreme de Badr Hari, toate în garda lui Overeem. Lovitură joasă de picior, încearcă la figură, coboară frumos la corp Badr Hari. Se pare că surplusul de greutate nu i-a afectat viteza de reacție a lui Hari. Vedem lovituri de braț la fel de explozive ca cele cu care ne-au obișnuit până acum. Îl trimite până în colțul ringului Alistar cu o singură împingere. Nu-l va ajuta însă cu nimic și este la pământ Overeem. Ce knockout, ce lovitură de knockout a trimis Badr Hari. Să vedem dacă Overeem se va ridica și va continua această luptă. Se ridică Overeem, își dorește să continue, a încasat acolo o dreaptă puternică din partea lui Badr Hari, foarte montat. Acum Badr Hari încearcă să răpustească asupra lui Overeem, trebuie să fie atent. Oricând Overeem poate trimite o lovitură surprinzătoare. Lovitură înaltă de picior și din nou dezechilibrat acolo Badr Hari. Continuă să reziste Overeem. Știe Hari că dacă îl mai trimite o dată pe adversarul său la podea, câștigă lupta. Hari decide să-l termine pe Overeem în această primă repriză și are toate șansele. Se clatină Overeem și este terminat și final de meci Badr Hari în finala. Și iată explozie de bucurie din partea comentatorilor americani și a lui Ray Sepo. Badr Hari învinge și se califică în finala de la Yokohama pentru a doua oară consecutiv. Badr Hari în finală. Formă extraordinară pentru Badr Hari. Ce meci a făcut! L-a demolat pur și simplu Alistar Overeem, care nu i-a pus o secundă probleme. Badr Hari se anunță ca favorit din acest moment la câștigarea turneului K1. Knockout în fața primului său adversar din această seară, Ruslan Karaev. Knockout împotriva lui Alistar Overeem, care era o piatră grea în calea pentru câștigarea titlului. Să vedem cu cine se va întâlni în finală de partea cealaltă a tabloului, cea de-a doua semifinală. Doi olandezi, Semi Shield împotriva lui Remi Boniaschi, campionii din ultimii 6 ani ai K1. Ce spectacol ne oferă în această zi K1. Vedem relori. Aici a fost dreapta care i-a administrat primul knockout lui Alistar Overeem. Mai mult de atât, în timp ce era în cădere, Alistar Overeem a mai încasat 2-3 lovituri din partea lui Badr Hari. Și aici lovitura înaltă de picior care a pus final acestei lupte. Victorie superbă pentru Badr Hari. Pur și simplu Overeem nu a reușit să facă absolut nimic. Singure momente în care l-a dominat pe Badr au fost atunci când a folosit tehnici ilegale în K1 ca acea primă proiectare.
Spectacol superb oferit de Badr Hari. A încercat aici să se țină de corzile ringului Badr Hari, Alistair Overeem. Iată cum a încercat olandezul să se țină pe picioare. Era terminat acolo. Dabi se mai avea... Parcă aștepta această lovitură, parcă privea piciorul care pleacă de jos și se îndreaptă spre bărbia sa. Defensivă foarte slabă pentru Alistair Overeem, mai ales în fața unui luptător cum este Hari. Urmează cea de-a doua semifinală, Semi Shield împotriva lui Remi Boniaschi.